Poți să mă urăști cât vrei, dar eu tot te iubesc și mereu te voi iubi. Cum îndrăzniți să-i dați ei rolul principal? Aveți tupeu să o puneți pe sora mea în loc să joc eu în piesa voastră? Asta e ridicol! Cine v-a permis să vă uitați la film fără mine? Absolut ridicol! Încă o dată, ceilalți nu-ți văd adevăratul talent. Așa că îți dau puterea de a le arăta cine este adevăratul star din Paris. Ești gata de excursie cu expresul banană? Banană bum bum! Prinde-o! Zhao Weili, acesta este miraculosul albinei, care îți oferă puterea de a-ți imobiliza oponentul. Îl vei folosi pentru binele comun.